Putem vorbi despre infertilitate de natură psihologică atunci când, în urma investigațiilor medicale, nu este găsită nicio cauză anatomică sau fiziologică, atât la bărbat cât la femeie. Sigur că știința are limitele ei. În fiecare, eu știu, an, poate, se mai găsesc anumite cauze ale infertilității. Sigur că din discuția cu pacienții reiese când este vorba despre un astfel de conflict, despre un stres accentuat, despre anumite probleme emoționale. Pot exista anumite reprezentări, temeri preexistente în momentul în care se decide conceperea unui copil. De ce? Pentru că această dorință de copil este ceva foarte complex. În primul rând, este ceva ce se construiește din copilăria mică, dar este ceva ce cuprinde întreaga personalitate a persoanei. Ideea de a avea un copil este diferită la femeie și la bărbat. La bărbat, de regulă, presupune o continuare, o ceva ce ține de nemurire, da? Să lași ceva în urmă. La femeie se înscrie mai mult odată în registrul ăsta biologic, de instinct, de reproducere, este apoi, simbolic vorbind, o etapă foarte importantă în împlinirea feminității, respectiv cea de sarcină, de maternitate. Există nevoia, să spunem, de a îngriji un pui, da? De a-l crește. Când există în viața cuplului o anumită doză de stres, chiar intervenția procedurilor de reproducere umană asistată, inseminări, fertilizări, se pot solda cu eșecuri. Atunci când femeia este ori prea preocupată de acest lucru, deci obsesia aproape de regulă duce la eșec. Când există, de exemplu, teama provenită din avorturi anterioare sau din eșecuri anterioare. De aceea, chiar și când se încep aceste proceduri, este bine cuplul să vorbească cu un specialist. Pentru creșterea șanselor de a obține un copil, în primul rând în mod natural, este necesar un echilibru emoțional. În viața de zi cu zi știm foarte bine că relaxarea, vacanțele, intimitatea cuplului sunt foarte necesare, iar în domeniul ăsta al reproducerii este cu atât mai utilă relaxarea cuplului. Dacă este vorba de o vacanță, de un weekend prelungit, pur și simplu de o perioadă fără griji, de deconectare și de concentrare, nu pe a face copii, că atunci când se instalează preocuparea asta excesivă, tot nu e bine, ci intensificarea preocupării pentru ei, pentru cuplu.